Bun, deci, salut, eu sunt Vlad. Am mai avut un canal de YouTube, Sălmăluță 120, și acum m-am apucat de scut de vreo 2-3 săptămâni. Din nou m-am reapucat, că am mai făcut. Și azi mi-au venit genunchele, cotierele și palmare, dar pe care nu o să le folosesc, deoarece eu mă dau cu scutul, deci, na, am nevoie de mult. Haideți să facem un unboxing cum trebuie. Deci, să luăm așa ceva de pe skate.ro. De acolo am și țota, am un etic DTC. Stați că sunt cam plin. Am reușit să deschid pachetul. Să vedem cum vin. Setul a fost cam 250 de lei. Nu știu cât a fost cu transport. Astea sunt la Protec. Sunt mișto. Mie-mi plac. Uitați aici. Și vă arăt după ce le deschid. Deci, acestea sunt genunchelele. Haideți să le deschidem. What? Vi se par la fel? Pare mai mare asta, dar mă rog. Stați să o deschid și pe asta. Da, nu, mă, sunt la fel, mi se părea mie. Să deschidem și cotierele. Astea sunt. Și palmarele, nu o să am nevoie de ele, tocmai v-am zis, dar sunt binevenite în caz că îmi scântesc cu încheietură, ceva, merg. Deci, asta a fost unboxing-ul. Cam atât, sunt în crocs. Și ne vedem la următorul videoclip.